Știați că singura țară din Europa care nu a predat evreii în al doilea război mondial, nu i-a predat sistemului nazist, nu i-a predat lui Hitler, a fost Danemarca. Danemarca și danezii care și-au asumat aceste riscuri, ascunzând și salvând zeci de mii de evrei de la lagărele de concentrare din Birkenau sau din Auschwitz. În acest sens, vedem că poporul danez și politicienii din Danemarca nu pun botul la retorica agresivă, la retorica nazistă a lui Donald Krasnov Trump, se opun cu fermitate și au trasat niște linii roșii care le-au spus deja, le-au comunicat părții americane, acele linii roșii pe care parcă Trump abia așteaptă să le încalce pentru a destrăma, pentru a desființa NATO. O să-l vedem astăzi pe Donald Krasnov Trump la Davos. Ce va mai putea spune oamenilor care deja îl privesc cu reticență? Întreaga lume liberă, întreaga Europa îl privește pe Donald Trump ca și pe un inamic. Știm foarte bine că în Parlamentul Britanic a fost luată o atitudine, o luare de poziție foarte, foarte tranșantă, o să vă o prezint în materialul de astăzi, în care Donald Trump este prezentat exact așa cum este. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Statele Unite și Ucraina au convenit asupra unui acord imens de 800 de miliarde de dolari la nivel de lucru, dar există o provocare. Despre această provocare ne spune analistul și, bineînțeles, ministrul economiei Taras Kachka. O centrală termică din Orel a fost lovită cu rachete, drone, rachete ucrainene. O să vă prezint tot în materialul de astăzi. Aceste drone, rachete, sunt capabile să atingă viteze subsonice, dar sunt foarte, foarte eficiente. Așa cum se va vedea, nu au fost detectate de către ruși și lovesc în plin această centrală termică rusească din Orel. Arde depozitul de muniții din Debalțeve după un atac ucrainean cu drone. Vedem de asemenea detonări ale depozitului de muniții în materialul de astăzi. SUA au reținut petrolierul Sagitta, partea flotei din umbră rusești, în Marea Caraibelor. Lecții din Afganistan. Canada simulează o invazie americană în țară. Vă dați seama unde s-a ajuns? În ce moment s-a ajuns în acest moment cu această conducere fascistă la Casa Albă? Canadienii, din parteneri și din prieteni, încep să simuleze o eventuală invazie a lui Donald Krasnov Trump, a americanilor conduși de Donald Krasnov Trump în Canada. Așa ceva este nemai auzit în niciun imperiu al lumii, să-ți ataci aliații care trag alături de tine și care au murit alături de tine în toate războaiele pe care Statele Unite ale Americii le-au dus în ultimii 50 de ani. Așadar, ați văzut ieri acea hartă, acea poză făcută cu tehnologie artificială, în care apărea Krasnov cu liderii europeni și pe perete harta cu Statele Unite ale Americii care dețin Groenlanda, Canada și, bineînțeles, nu s-au oprit de la acolo, ci Donald Trump este și președintele Venezuelei, nu? Și vreau să începem cu acest moment. Trump is acting like an international gangster, threatening to trample over the sovereignty of an ally, threatening the end of NATO altogether, and now threatening to hit our country and 7 European allies with outrageous, damaging tariffs unless he gets his hands on Greenland. This is an incredibly grave moment for the United Kingdom, Europe and our world. Without provocation or justification, the President of the United States is attacking our economy, our livelihoods and our national security. Trump has put British businesses and jobs on the front line in his unprovoked aggression.
The only people cheering him on are Vladimir Putin and Xi Jinping. Yeah. Only a few months ago, Trump hailed the special relationship at Windsor Castle. Now, thanks to his actions, it is nearly in tatters. So how do we stop Trump's damaging trade war? For a year now, Madam Deputy Speaker, the Prime Minister has tried a policy of appeasing Trump, flattering him, fawning over him, refusing to stand up to him, because, he argued, otherwise Trump would hit us with damaging tariffs. Well, the Prime Minister has tested his approach to destruction. It has failed. It is time for the government to change course. We have to finally be clear-eyed about the sort of man Trump is and treat him accordingly. He is a bully. He thinks he can grab whatever he wants using force if necessary. And he is corrupt. Yeah. The most corrupt president the United States has ever seen. Yeah. So there are only two ways of getting him to back down: bribing him with a new jet perhaps, or a few billion in his crypto account, or standing up to him like we would with any other bully. Standing together with our European allies to make him back down. That's the choice. Which one, Foreign Secretary? Foarte, foarte interesant. Găsiți, pentru că o să existe subtitrări, există subtitrări, găsiți. Vreau să încep cu acest material pentru că mi se pare esențial ceea ce se discută deja în cancelariile europene și iată în Parlamentul Britanic. Momentul impactului în Orel, unde a fost vizată centrala termică, se pare că au fost folosite drone rachete ucrainene Peklo, capabile să atingă viteze subsonice de până la 700 de km pe oră. Auziți cum se aude. Da? Niciun dubiu că ucrainenii au deja armament avansat și vor lovi în curând Moscova din ce în ce mai tare, dacă, bineînțeles, nu se ajunge la o încetare a războiului. Iată cum arde depozitul rusesc de muniții din Debaltseve după un atac ucrainean cu drone. Da? Se pare că tot depozitul și toată muniția de acolo a explodat prin simpatie, adică s-a prins de la una la alta și avem chiar mult mai multe astfel de imagini din Debaltseve care confirmă faptul că întreg acest depozit rusesc de muniție a fost distrus în urma acestui atac ucrainean cu drone. Da? Se aude cum explodează obuzele, rachetele, tot materialul, toată muniția de război rusească n-a scăpat cu siguranță de acest moment în care, bineînțeles, de la acea lovitură cu drone inițial ucraineană, muniția a explodat. Și ați și văzut cum rachete sau obuze se ridicau în materialul anterior, se ridicau deasupra cerurilor, iată. Explozia... Ați auzit cum se aude? Asta se întâmplă când vrei să aduci război, să aud exploziile, aduci război într-o țară care nu ți-a făcut nimic, o țară cu care avea înainte de 2014 Rusia avea relații destul de bune, normale, mulți ucraineni mergeau să lucreze în Rusia. Da? Deci vă prezint din mai multe unghiuri, din mai multe filmări făcute de către locuitorii acestei regiuni în Debaltseve. Da? Vedeți explozii una după alta. Autoritățile rusești probabil nu sunt prea încântate de faptul că rușii prezintă aceste imagini, sunt interzise a le prezenta în Rusia, deci anumiți oameni de acolo care le prezintă
Ați văzut? Își asumă niște riscuri, își asumă clar niște riscuri oamenii de acolo prezentând aceste imagini. Dar hai să trecem noi mai departe. Statele Unite ale Americii au reținut petrolierul Sagitta, un petrolier din flota rusească de umbră. Comandamentul militar american a raportat reținerea acestui petrolier pe rețelele de socializare pe portalul War and Sanctions, spunând: în această dimineață, forțele militare americane, cu sprijinul Departamentului de Securitate Internă, au reținut petrolierul Sagitta fără incidente. Confiscarea unui alt petrolier care operează cu încălcarea carantinei impuse de către președintele Trump navelor sancționate din Caraibe demonstrează hotărârea noastră de a ne asigura că doar petrolul transportat în mod corespunzător și legal părăsește Venezuela. Site-ul web War and Sanctions a menționat petrolierul Sagitta ca fiind una dintre navele care transportă petrol rusesc, sfidând sancțiunile impuse de o serie de țări, inclusiv Ucraina, Marea Britanie, SUA, Canada, Uniunea Europeană, Elveția, Australia și Noua Zeelandă. Kachka spune că SUA și Ucraina au convenit asupra unui acord de 800 de miliarde de dolari la nivel de lucru, dar există o provocare. În acest document politic pentru un plan de prosperitate pentru Ucraina, Taras Kachka a declarat că Statele Unite au ajuns la un acord cu Ucraina. El a spus aceste lucruri în timpul unui forum la Casa Ucraineană din Davos, scrie acest corespondent pentru Adevărul Ucrainean. Este vorba despre un plan de prosperitate de 800 de miliarde de dolari pentru Ucraina. La nivel de lucru am ajuns la un acord asupra unui document politic, dar cea mai mare provocare pentru noi toți este că acest acord, acest document pe care îl vom semna, ne va angaja la o colaborare între Uniunea Europeană, SUA și noi înșine, iar acest lucru va afecta zeci de instrumente juridice. Prin urmare, a subliniat acest proiect, acest plan este mai mult decât un document de planificare. Nu. Prin urmare, el a subliniat că acesta este mai mult decât un document de planificare, Prin urmare, el a subliniat că acesta este mai mult un document de planificare decât un proiect finalizat. Este mai mult un set de sarcini, are o secțiune cu domenii de lucru, aproximativ 5 sau 7 domenii diferite care trebuie abordate pentru a implementa toate acestea. Lecții din Afganistan. Canada simulează o invazie americană în țară. Da? Așa ceva n-a mai fost văzut, pentru că canadienii tot timpul au fost, precum europenii, au fost alături de americani. În această imagine avem soldați canadieni care patrulează zona din jurul cupolei releului satelitului NORAD. Armata canadiană a elaborat un model al unei invazii ipotetice a armatei SUA și a posibilului răspuns al țării. Potrivit a doi înalți oficiali guvernamentali, scenariul implică tactici similare cu cele folosite de mujahedinii afgani împotriva trupelor sovietice și ulterior împotriva forțelor NATO din Afganistan. Aceasta este prima dată în peste un secol când Canada a modelat un atac american. În același timp, oficialii subliniază că probabilitatea unei invazii reale este scăzută, iar dezvoltarea este de natură conceptuală și nu un plan de acțiune. Dar numai în momentul în care Trump tot timpul amenință cu invazia fie a Groenlandei, fie a Canadei și mai pune pe pereți și hărți modificate, hărți naziste, atunci ei au tot dreptul să facă acest lucru. Planificatorii militari presupun că SUA ar putea străpunge apărarea canadiană pe uscat și pe mare în câteva zile din cauza resurselor limitate și a dimensiunii armatei sale. Canada ia în considerare opțiunea de a purta un război de gherilă.
Un oficial a remarcat că modelul include utilizarea metodelor folosite de mujahedini în războiul împotriva URSS din 79-89, precum și de talibani împotriva forțelor americane și aliate. Scopul unor astfel de acțiuni este de a provoca pierderi semnificative forțelor de ocupație și de a le îngreuna menținerea teritoriului. Șefa statului major a apărării, Șefa statului major al apărării, generalul Jenny Kerrigan, a anunțat planuri de creare a unei rezerve de peste 400.000 de voluntari care ar putea fi chemați să apere țara în cazul unei escaladări. Conform estimărilor Ministerului Apărării, țara va avea la dispoziție maximum 3 luni pentru a se pregăti pentru o posibilă invazie. În cazul unei întrerupere a cooperării în cadrul NORAD, Canada se poate adresa Franței sau Regatului Unit pentru asistență. Vă dați seama în ce situație, în ce punct ne-a adus acest Krasnov Trump. Trecem la ziua 1428 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1170 de militari, 8 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 70 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, ucrainenii reușind să doboare un număr record de 1019 drone rusești și 27 de rachete. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State, dar prima dată vreau să văd dacă s-au actualizat pe 20, nu pe 19, oricum noi n-am prezentat ieri material, așa că vom folosi hărțile de pe 19 pentru a vedea dacă rușii au făcut avansuri semnificative în Ucraina. Vedem că în regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor, în regiunea Zaporojie, din păcate, așa cum se poate observa, rușii au reușit un avans nu foarte mare, dar totuși este un avans de aproximativ 4-5 km pătrați. Da? Mai la nord, înspre Pokrov, Smârnograd, vedem mai multe avansuri rusești în aceste 3 zone. În nordul Pokrovskului este cel mai mare avans, la nord de Krasny Liman, undeva la 1 kilometru jumate pătrat și încă aproximativ 1 kilometru la sud de Mârnograd. În continuare este o zonă gri destul de semnificativă în zona aceasta Pokrov-Mârnograd. Trecem către nord să observăm dacă au existat modificări spre Kupiansk. Din ce se observă, n-au existat modificări. În continuare, rușii dețin anumite zone în Kupiansk. Mai la nord, către Kharkiv, observăm că rușii nu au avansat în ultimele 24 de ore, iar în regiunea Sum-Kursk, de asemenea, rușii nu au avut avansuri. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 20 ianuarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Atacurile rusești asupra infrastructurii energetice ucrainene au întrerupt curentul la substațiile electrice care alimentează centrala nucleară de la Cernobâl pe 20 ianuarie, în concordanță cu un avertisment recent al serviciilor de informații militare ucrainene pe care vi l-am prezentat în materialul anterior. Rusia a minimizat impactul atacurilor rusești asupra centralei nucleare de la Cernobâl, chiar dacă Rusia continuă să reprezinte amenințări tot mai mari la adresa tuturor centralelor nucleare din Ucraina. Ulyanov ignoră în mod deliberat contextul acestei pene de curent pe fondul amenințării sistemice și al daunelor pe care Rusia le-a cauzat centralelor nucleare ucrainene pe parcursul războiului. Rusia este un stat terorist care nu ține cont de nicio regulă în acest moment. Singura regulă de care ține cont sunt pierderi masive și faliment economic. Asta îi afectează pe ruși. Atacurile rusești cu rachete și drone din noaptea de 19 spre 20 ianuarie au afectat semnificativ infrastructura energetică suplimentară din Ucraina, în special în orașul Kiev.
Ministrul rus de externe Sergei Lavrov a reiterat angajamentul Kremlinului față de cerințele sale inițiale privind războiul pe fondul discuțiilor de pace așteptate la Forumul Economic Mondial de la Davos din Elveția din 20 ianuarie și a acuzat în mod fals Ucraina că a început războiul atacând Rusia. Dumnezeule mare, mincinoșii ăștia chiar ne cred proști, mincinoșii ăștia de ruși. Operatorii de drone ai centrului rus Rubicon pentru tehnologii avansate fără pilot efectuează din ce în ce mai multe atacuri la distanță medie împotriva sistemelor de apărare aeriană și a lansatoarelor de rachete de mare valoare ale Ucrainei furnizate de către Occident. Forțele ucrainene ar fi creat o zonă tactică de deces care împiedică forțele ruse să folosească vehicule la o distanță de 20 până la 25 de kilometri de linia frontului sau să folosească infanterie la o distanță de 1 kilometru de linia frontului în apropierea Kupianskului, o capacitate pe care Ucraina ar trebui să o aprofundeze și să o extindă pe întregul teatru de operațiuni. Foarte, foarte interesant această nouă dezvoltare de tactică ucraineană. Forțele ruse folosesc rachete de antrenament pentru a ataca ținte terestre din Ucraina, posibil prin echiparea acestora cu focoase active. Președintele Zelensky l-a numit pe colonelul Pavlo Yelizarov în funcția de nou comandant adjunct al forțelor aeriene ale Ucrainei pe data de 20 ianuarie. Forțele rusești au avansat recent în nordul regiunii Kharkiv și în apropiere de Pokrovsk, pe care v-am prezentat aceste avansuri și pe hărțile celor de la Deep State. Trecem la final la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 20 ianuarie, cu axa nordică, regiunea Sumă, Vovchansk, Kharkiv, Donetsk, centura de fortărețe ucrainene, Slaviansk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk, aglomerația Pokrovsk-Mârnograd și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!